către asfințit. Au intrat în Betleem către asfințit. Doi drumeți, străini și cerni, loc de găzduit. Și au bătut în lung și în lat micul orășel. Nimeni nu l-a așteptat pe Emanuel. Nici o vatră, nici un foc. Frigul i-a pătruns. N-avem loc, singurul răspuns. Și-a născut în graj de voi Maica Domnului. Din păstor de la voi să se închine lui. Prin timpului și voi, toți pe asfințit. Caută iar Iisus la noi loc de găzduit. Semnele se împlinesc, vremile stârzii. Cei ce cred în El primesc dreptul de copii. Stă Iisus la ușa ta, răbdător și bun. Oare îl vei refuza și la ce-ți plăcut? Amin.